Nicolae Stanciu se află pe locul 5 în topul celor mai valoroși jucători români. La 31 de ani, valoarea sa de piață este estimată la 4,5 milioane de euro, deși vârful carierei sale financiare l-a atins în 2016, ajungând la 8 milioane de euro când evolua pentru Anderlecht. Cariera a început la Alba Iulia, după care Vaslui l-a transferat pentru 250.000 de euro, unde a jucat 2 sezoane, până când FCSB l-a cumpărat definitiv pentru 1 milion de euro, jucând acolo timp de 4 sezoane. În 2016, Anderlecht l-au cumpărat pentru aproape 10 milioane de euro, o sumă impresionantă pentru Steaua. După 2 sezoane și jumătate în Belgia, Stanciu a fost vândut la Sparta Praga pentru 3,75 milioane de euro la mijlocul sezonului 2018, unde a jucat 2 jumătăți de sezon. În ianuarie 2019 a fost cumpărat de Al Ahly din Arabia Saudită pentru 10 milioane de euro, dar după doar jumătate de an a fost